Vă mulțumesc! Mai sunt două momente, orchestră și taraful. Premiul 2 se acordă Orchestrei de Muzică Populară a Asociației Culturale Vicente Petrovici Bocăluț din Torac. Și până vine, de la satul nou, tot un premiu întâi, Orchestra de Muzică Populară a Casei de Cultură, 3 octombrie, din satul nou. Mă simt foarte mândru când premianți și nu orice premiu sunt absolvenți, sunt foști studenți de-ai mei, absolvenți ai Facultății de Muzică, care tot din zona dumneavoastră au plecat, au făcut școli și s-au întors aici să facă lucruri mari. Vă felicit! Taraful Ionel Bunda al Societății Culturale Armonia Petrovăsâla, mențiune. Tot o mențiune pentru Taraful de Muzică Populară a Societății Culturale Grenfor Ambasador Doloave. Îmi place că aplaudați mai mult la Doloave. O să dăm diplome anul viitor mai multe. Mențiune Taraful de Muzică Populară al Societății Culturale Veselia Glogoni. Un premiu 3 pentru Taraful de Muzică Populară al Casei de Cultură 25 mai, Doloave, vă rog. Wow. Îl invit pe domnul primar de la Coștei să ridice premiul 2 pentru Taraful de Muzică Populară al Societății Culturale Mihai Eminescu. La Coștei, unde se întâmplă multe lucruri, după cum știți, au un cor extraordinar, 150 de ani. S-a sărbătorit jubileu acum 2-3 săptămâni în urmă și la Uzdin va merge premiul 1 pentru Taraful de Muzică Populară al Casei de Cultură Doina. Dragi spectatori, a ajuns momentul mult dorit de toți noi. Îl invităm în scenă pe președintele marelui nostru festival, domnul Dorel Cina, să ne spună cui aparține Marele Premiu. Marele Premiu la ediția 59 a Marele Festival de Folclor a Românilor din Voivodina îi revine Societății Culturale Artistice Steaua Mihai Eminescu din Coștei. Timp de 3 zile, aici la Doloave ne-am petrecut toți. Cred că a fost o ediție reușită. Merite deosebite revin organizatorilor. Înseamnă diplome de merit Comitetul Local de Organizare Doloave. Rog reprezentantul să vină. Vă rog un aplauz. Diplome de merit, la fel, revin juriului care a urmărit această ediție a festivalului. Diplome de merit domnului profesor universitar, dr. Lucian Emil Roșca.
Diplomă de merit domnului profesor Larry Menger. Diplomă de merit doamnei Valeria Arnautu. La fel, diplomă de merit domnului Cătălin Voicu, coreograf. Și sigur că ajutorul, mare ajutor la ediția asta ne-a fost crainica Marina Jurca. Și Milița Rachegici. Vă mulțumesc! Mulțumim juriului și domnului președinte și vă rugăm să-i salutați cu un mare aplauz, căci în cele 3 zile de festival lor le-a revenit sarcina cea mai dificilă. Laureaților și tuturor participanților transmitem sincere felicitări. În cele 3 zile de festival, cu toții împreună, am făcut parte din istorie și am contribuit la promovarea culturii, folclorului și identității noastre românești pe aceste meleaguri. Vă mulțumim și vouă, stimați spectatori, pentru paciența cu care ne-ați urmărit și pentru aplauzele dumneavoastră prin care i-ați încurajat pe participanții noștri. Mulțumim gazdelor pentru bună organizare a festivalului, sponsorilor și tuturor acelora care și-au dat aportul ca marea noastră manifestare să reușească din plin. Iar acum, la final de festival, vă spunem noapte bună și vă așteptăm la anul viitor într-o altă localitate, la ediția 60-a jubiliară a marelui nostru festival. Hai să